Resturnare de situație în cazul Feidna, cine a girat la Bruxelles pentru numirea ei în funcție. Horia Georgescu, fostul Falani, cu dosare la DNA, a fost reaudiat în Comisia de Control a SRI din Parlament. Conform lui Claudiu Manda, eful Comisiei, Georgescu ar fi girat pentru numirea Laurei Codroacovesi la FIADNAI pentru cea a lui Tiberiu Niu ca procuror general al României. Georgescu ar fi mers la Bruxelles, la rugmintea lui George Maior, eful SRI pe atunci, pentru a da sigur ce cei doi procurori vor continua lupta cu corupția. A mai fost încă un lucru relatat de domnul Horia Georgescu, tocmai pentru a demonstra ce relația nu era una de secundă, subliniere Teau Vag, atunci când au fost nominalizați pentru funcția de procuror subliniere FNA sublinierei procuror sublinierei F ale României doamna Covesi sublinierei cu domnul Nicu, spunea ce a avut la momentul respectiv o discuție sau discuții cu domnul Maior, ce exista o îngrijorare la nivelul experților Comisiei Europene pe acest subiect, pentru ce la vremea respectivă a fost o afirmație publică a domnului Morar care spunea ce nu este oportun sau nu este o soluție bună, spunea ce domnul Horia Georgescu era o persoană a cărei credibilitate la nivelul expercilor Comisiei Europene era una foarte bună, sublinierea spunea ce a fost rugat de domnul Maior să meargă la Bruxelles, să discute cu expercii Comisiei Europene, sublinierea se asigure ce cele două persoane, Nicu sublinierea cu Laura Codruca-Covesi, sunt persoane care vor des subliniere ura activitatea într-un mod serios, sublinierei într-un mod energic, sublinierei se îi conving de faptul ce nu sunt propuneri care să nu fie în regulă, sublinierei ce afirmațiile domnului Maior nu se propează. A spus Claudiu Manda.